Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Te aștept cu drag și pe Destiny, platforma pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Hai să vedem mesaje. Și avem așa moartea la baza pachetului, 5 de bâte, justiție. E ca și cum se finalizează o luptă. Se finalizează o perioadă agitată, complicată. Pentru unii este vorba despre un sfârșit care are legătură cu o persoană geloasă sau are legătură cu o luptă. E ca și cum s-a finalizat o luptă sau poate să fie și finalizarea unei perioade mai aglomerate, fie legate de acte, fie legate în special și de ideea de decizie, ideea de dreptate. Da? O conexiune văd aici cu Zodia Scorpion, dar mai văd și o transformare profundă prin care treci. Este vorba despre o transformare extrem de puternică pentru cei mai mulți dintre voi. E o schimbare care, uite, poate avea legătură și cu partea profesională, dar și cu partea personală. E ca și cum crești, înflorești. În plan personal avem lumea, da? O conexiune aici cu ideea de străinătate, cu ideea de creștere. Lumea, de asemenea, poate să reprezinte și o perioadă în care ai parte de succes, de bucurie. Este vorba despre o perioadă în care te simți împlinit, mulțumit, e ca și cum te simți în lumea ta. Da? Cu siguranță această schimbare, da? Poate să aducă multă calmitate, multă liniște. Este un moment de împlinire pe care eu îl văd aici pentru tine. Pentru unii poate să însemne și o călătorie îndepărtată pe care o faceți undeva anume sau poate să însemne și faptul că cineva vine către voi. În continuare avem 9 de monede, deci bani pe care îi primești sau bani pe care îi dai. Poate să fie și un fel de independență din punct de vedere financiar pe care tu o ai. Tot 9 de monede poate să reprezinte și o veste eliberatoare pentru tine. E ceva care te face să te simți împlinit, mulțumit, liniștit. Are legătură și cu o persoană care văd eu aici că îți poate oferi ca un fel de confirmare. Da? Eu așa văd că unii treceți prin niște schimbări mari, schimbări benefice. E ca și cum zici, uite, alung din viața mea sau elimin toate cele lucruri care mă agită, toate cele lucruri care îmi fac rău. Ce văd eu aici este o foarte mare încredere în tine pe care tu o ai. Hai să vedem despre ce e vorba cu lumea. Dar e clar aici vorba despre o schimbare benefică. Ei, da, avem așa, regina de spade, 2 de cupe, 8 de spade, o legătură cu zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Putem să discutăm aici în plan personal faptul că ești într-o perioadă în care poate vrei să schimbi ceva în relația ta de cuplu, pentru că, uite, este aici ca un fel de obsesie pe care eu o văd, da? Între tine și cineva, între tine și o anumită persoană. Pentru alții, bineînțeles, poate să reprezinte și o perioadă în care sunteți, nu știu, mai duri, da? Vedeți lucrurile mai clar, vedeți ce anume vă creează agitație, vedeți care este acel blocaj, dar în unele cazuri, eu văd aici clar o decizie în legătură cu sfârșitul unei relații sau în legătură cu o altă etapă în relația respectivă, pentru că eu văd aici o energie a unei persoane care este foarte hotărâtă să dea la spate toată această agitație, toată această situație complicată. Și avem cavalerul de spade, 4 de bâte. Deci, uite, poți să primești o veste fulger aici. Hai să vedem 9 de monede ce spune. Avem așa, 8 de monede, 9 de spade. Poate să fie și că ești puțin stresat sau stresat în legătură cu o muncă pe care o ai, fie vorba de muncă de acasă, fie vorba de o activitate importantă pentru casă. Pentru unii mai simt aici că sunteți într-o perioadă în care vă concentrați foarte mult pe muncă. Asta pot să văd clar. Mai vreau o carte. 7 de monede. Da? Deci aici poate să fie și o veste pe care o aștepți legată de sfera financiară și această veste vine și este pozitivă.
În plan profesional sau financiar avem 7 de cupe. Da? Multe oportunități care apar, multe iluzii pe care ți le faci. Tot în plan financiar sau profesional poate să însemne și faptul că îți faci tot felul de gânduri, îți faci tot felul de planuri. Mai poate să fie și o perioadă cu bucurie pentru tine. Apoi avem 8-ul de cupe. Ei, uite, e un moment aici în care parcă dai la spate niște iluzii. Dai la spate poate chiar anumite așteptări pe care tu ți le-ai făcut. Pentru alții e ca și cum ziceți, uite că am mai multe lucruri de rezolvat și nu știu pe care să o fac prima dată. Dar reușiți aici. Da? Reușiți și rezolvați ce vă propuneți. Poate să fie și o activitate la care renunți. Mai vreau o carte. Ok, avem așa, Justiția și Magicianul, o legătură cu zodia Balanță, mai avem zodia Fecioară, zodia Gemeni. În plan profesional, uite, poate să fie și o perioadă în care îți faci ordine, da, în acte sau îți faci ordine în viața ta. Mai văd și o hotărâre importantă pe care o poți lua în legătură cu o minciună sau în legătură cu o persoană care poate a vrut să mintă sau cineva care poate n-a avut intenții bune față de tine. Poate să fie și faptul că descoperi niște erori, niște probleme, da, care au fost din acest punct de vedere. Da, mai văd aici un nou început, da? Pentru tine. Hai să vedem 8-ul de cupe. Împărăteasa, Nebunul, o legătură cu zodia Taur, Balanță și Vărsător. O femeie aici, da, care îți poate da o veste fulger, poate să fie și o persoană care te ajută să te eliberezi din ceva, să rezolvi ceva important. Uite, are legătură cu o veste care ține de sfera financiară. Optul de bâte, deci e ceva aici ce se rezolvă foarte rapid. Vești fulger care apar. 8 de cupe, 6 de bâte. Na. E ca și cum ai parte de o victorie, ai parte de o bucurie. Și asta, știu eu, te ajută să ieși din această stare de incertitudine, aș zice eu. Parcă e ceva legat, uite, de un contract, o colaborare, un grup de oameni din care faci parte, colegii de la locul de muncă, e ca și cum ar fi o ședință aici. Bun, surpriza, asul de monede, 10 de monede. Surpriza are legătură cu o veste bună privind casa ta, familia ta. Surpriza are legătură cu un membru nou în familie, surpriza are legătură cu o persoană nouă din familia ta, surpriza are legătură cu o noutate plăcută, repet, în legătură cu ideea de familie, de casă, poate ține și tu un grup de oameni. Hai să vedem asul de monede, ce zice. Pentru că e clar, surpriza este una pozitivă, da? Cu asul de monede. Uite, avem pajul de cupe. Surpriza are legătură cu un proiect creativ care începe să arate mult mai bine. Tot surpriza cu pajul de cupe poate să reprezinte și o invitație plăcută pe care o ai. Cineva care vrea să facă un drum către tine. Zece de bâte. Un nou început destul de promițător, aș spune eu, da? Poate să fie aici și ceva nou care e greu de dus în spate, nu înseamnă că e imposibil. Să mai vedem. 3 de spade. Cineva care, nu știu, se simte pedepsit, da? Poate să fie și cineva care se simte trădat. 5 de cupe. Deci o persoană aici care are niște regrete în legătură cu ceva ce a făcut. Sau cineva care are niște regrete în legătură cu trecutul. Parcă e cineva care nu se poate desprinde de trecut și nu vede ce are lângă el sau lângă ea în acest moment. Pentru că, uite, eu văd o rezolvare, doar că nu știu cât de sigur sau sigură va fi persoana asta. De monede. Da, surpriza poate are legătură și cu cineva care amână ceva, da? Sau poate are legătură cu o problemă de sănătate a cuiva. O problemă, uite, poate într-un cuplu. Dar e ca și cum apare o dovadă, apare ceva care schimbă destul de mult lucrurile.
Bun, hai să vedem acum ce spune și acest oracol. Surpriza, wow! Wow! Surpriza are legătură cu multă dualitate a cuiva și o dovadă pe care tu o primești. Sau poate să fie și, uite că avem ascensiune, da, poate să fie și acea dovadă, acea veste care apare și care te scoate din această stare de incertitudine, care te scoate din această stare de iluzie, că e ca și cum nu știi încotro merg lucrurile, nu știi încotro vrea să meargă această persoană. Avem o energie de vindecare, da? Și e ca și cum îți găsești echilibrul. Mai vreau o carte. Moartea. Da? Deci are legătură cu o transformare profundă. Un sfârșit eliberator. Cineva care, nu știu, se eliberează de emoții, cineva care are ceva pe suflet de mult timp și acum se eliberează, acum spune lucrurilor pe nume. Și avem casă și noi începuturi. Poate e un nou început pentru casa ta, familia ta, poate este vorba despre o persoană nouă, o situație nouă. Wow! Avem, vorbește cu mintea ta. Deci două persoane aici care pot comunica. Da? Avem fă o mișcare sau a face o mișcare. Cineva care face o mișcare aici pentru a culege roadele. Cineva care face o mișcare înainte. De două persoane care vorbesc sincer. E ca o curățare aici de suflet pe care eu o văd. Cineva care își urmează un vis și cineva care vrea să meargă, nu știu, cumva să lase lucrurile să curgă de la sine. Ok, hai să vedem acum ce zice și acest tarot. Avem judecata, dorința și fidelitatea. Deci poate are legătură cu o veste care apare legată de un prieten sau legată de fidelitatea cuiva. E ca și cum se face dreptate, e ca și cum ai aici o persoană blândă, iubitoare, e o persoană cu suflet mare. Pentru unii poate să fie vorba și despre un nou început, în sensul în care poate să apară o persoană nouă în viața ta care să te echilibreze, dar pentru alții este vorba și despre un proiect nou sau poate să fie vorba și despre o persoană mai tânără. Ce mai avem aici? Avem falsitatea și relația. Unii e posibil, da, să vă treziți cu o dovadă care să vă arate cum stau lucrurile de fapt. Și de aici să vină și decizia. Pentru că e posibil aici să aflați și de niște mici mari minciuni ale cuiva. Și avem surpriza, avem bărbatul și vizita. Ei, surpriza aici poate să țină și o persoană care îți vine în vizită. Cineva care vrea să se apropie de tine mai mult. Femeia. Hai să vedem ce zice acest oracol. S-a întors o carte, o persoană cu inima frântă, o persoană care e rănită profund, o persoană supărată, cineva care se simte pierdut sau pierdută, da? Poate să fie o separare. Și e o persoană, mă rog, și o situație care se repetă. Aoleu. Avem așa ciocanul, fulgerul, sfârșitul și inamicul, da? Sau o altă persoană. Pentru unii surpriza are legătură cu o situație care se repetă, da? Doar că de data asta simt eu că e la o intensitate mult mai mare.
O persoană care zice că nu e suficient sau suficientă, o persoană frustrată în relație, cineva care nu are încredere în sine, da? Și poate să fie și o persoană ușor mai geloasă din fire. Apoi avem așa, fluturele, a trece la următoarea fază, a vindeca acel copil interior. Avem arcul lui Cupidon, a avea încredere că iubirea vine, o invitație surpriză și avem o creștere, da? A depăși obstacolele, o nouă fază. Dacă să zic că ești într-o perioadă în care ai pus punct la o relație, aici văd eu șanse foarte mari să apară cineva nou. Da? Dar pentru unii e posibil să rămâneți surprinși de faptul că cineva din jurul vostru care are mai multe opțiuni, cumva ia o hotărâre în acest sens. Ia să vedem ce zice oracolul meu. Avem așa, planeta Pluto, zodia Scorpion, schimbare, muncă, zodia Fecioară, inițiala O, oglindă, amiază, odihnă, deci într-un moment de odihnă, într-o pauză de la muncă. Apoi avem ziua de joi cu mesajul cadou, deci o surpriză, un cadou, iar apoi avem libertate, spirit. Și e și despre a te elibera din ceva anume. Da? Poate să fie și o persoană care rezolvă ceva undeva pe la amiază. Îmi vine mie să-ți transmit. Mai iau câteva mesaje în legătură cu surpriza. Uite, avem așa. Cineva dorește să te revadă. Luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Surpriza poate avea legătură cu o persoană care își dorește să te revadă, își dorește să reia legătura cu tine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.